Omenirea dreptului cu laude, iar ție destul îți este mărturia Domnului, mergătorule înainte, că te-ai arătat cu adevărat și decât și a boteza în repejuni, precel propovăduit ai învrednicit, drept aceea pentru adevăr nevoindu-te, bucurându-te bine ai vestit și celor din iad pe Cel ce s-a arătat în trup, pe Cel ce a ridicat păcatul lumii și ne-a dăruit mare milă. Prin tine, izbăvindu-ne din tot necazul, după datorita mulțumire, pe tine apărătorul și fierbinte, sprijinitorul nostru te rugă, Cel ce ai îndrăsnire către Domnul, din toate nevoile ne slobozește pre noi, ca să strigăm: bucură-te, prea cinstite, înainte mergătorule Ioane. Înger întâi stătător al cetelor dreptilor, tu ești, Ioane, prorocule, că strălucind cu dumnezeiască lumină, luminezi pe toți cei ce laudă dumnezeiască pomenirea ta. Și cu aprindere și dragoste te măresc și strigă către tine: bucură-te, stea de lumină purtătoare lumii, bucură-te, făclie strălucitoare a toată făptura, bucură-te, cădere de pieire demonilor, bucură-te, ridicarea pământenilor celor căzuți, bucură-te, lumină necuprinsă de ochii omenești, bucură-te, adânc mare păzut de gândurile credincioșilor, bucură-te că tu ești povățuitorul mântuirii, bucură-te că luminezi inimile credincioșilor, bucură-te, dătătorul de bucurie al creștinilor, bucură-te, pierzătorul blestemului pământenilor, bucură-te, Cel prin care se luminează făptura, bucură-te, Cel prin care se gonește necazul, bucură-te, prea cinstite, înainte mergătorule Ioane. Bucură-te, prea cinstite, înainte mergătorule Ioane.
văzând-o sprea luminată vedenia ta, prorocule, și noi strigăm că prea slăvitul tău chip, cu nepricepută înstrăinare nouă se arată, că atingându-te cu mâna de creștetul stăpânului, ai strigat, Aleluia! Aleluia! Înțelegere din buze întinate, cum este cu putința lăuda numele Tău, Dumnezeiescule Ioane, prorocule, și cel mai întâi între cetele drepților, ci rugăciune cu cântare aducem ție așa. Bucură-te, luminătorul vedeniei celei neobișnuite, bucură-te, plinirea multă lumină, bucură-te, laudă dumnezeiască a Sfinților lui Hristos, bucură-te, cer cinstit al drepților lui Dumnezeu, bucură-te, cunoștință fără de număr ce o dăruiești cântăreților tăi. Bucură-te, sănătate prea minunată, împărțită credincioșilor. Bucură-te, minune mult slăvită de îngeri. Bucură-te, cel ce ești rană mult chinuitoare demonilor. Bucură-te, lumină mai strălucită decât soarele. Bucură-te, zarea focului celui dumnezeiesc. Bucură-te, luminarea și dulceața credincioșilor. Bucură-te, povață și lumină orbilor. Bucură-te, prea cinstite, înainte mergătorule Ioane. Bucură-te, prea cinstite, înainte mergătorule Ioane. Putere din cer, Ioane, prorocule, dăruiește nouă celor ce lăudăm înfricoșătoarea și uimitoarea ta minune, cea purtătoare de lumină, și ca aurul strălucitoare și prea slăvită, că luminezi inimile credincioșilor, celor ce cu credință cântă lui Dumnezeu. Aleluia! Aleluia! Toată lumea te are pe tine, mare apărător și bun ajutor într-un nevoi, pentru aceea ca pe un apărător al credincioșilor și grabnic izbăvitor te cinstim pe tine și întru pomenirea ta daruri, ca acestea aducem ție. Bucură-te, făcătorule de multe minuni, bucură-te, înțelepte, dătător de poruncă nouă, bucură-te, fierbinte, risipitor de brășmași, bucură-te, mângâietor al firilor celor necăjite, bucură-te că te rogi pentru noi către Domnul, bucură-te că tu pe tiranul gonește la noi, bucură-te că luminezi inimile credincioșilor, bucură-te că gonești gândurile cele pline de răutate, bucură-te, fierbinte, folositor al bolnavilor! Bucură-te, mărgăritarul cel luminat al lui Hristos! Bucură-te, cel prin care se luminează lumea! Bucură-te, cel prin care s-a gonit vicleșugul! Bucură-te, prea cinstite, înainte mergătorule Ioane! Bucură-te, prea cinstite, înainte mergătorule Ioane!
toate necazurile slobozești pe toți, care cu dragoste și bucurie săvârșesc pomenirea ta cea purtătoare de lumină, Sfinte Ioane, prorocule și botezătorule al Domnului, că luminezi ca o făclie purtătoare de strălucire pe cei ce laudă pe Dumnezeu cu cântarea Aliluia! Aliluia! Soare purtător de lumină, sfeșnic cu strălucire de aur, sfințește, curățește pe cei ce prăznuiesc pomenirea ta cea dumnezeiască, că se înfricoșează toți, strigând ție așa. Bucură-te, sfeșnicul luminii cele neapuse, bucură-te, scaună de nematerialnic foc, bucură-te, mângâierea sufletească a pământenilor celor necăjiți, bucură-te, sănătate trupească a oamenilor celor bolnavi, bucură-te, stâlpul de bucurie cel în chip de foc al dreptilor, bucură-te, cetate de Dumnezeu sătită și frumusețea oamenilor, bucură-te, cârmaci prealuminat celor ce înnoată, bucură-te, hrănitor preamărit al celor flămânzi, bucură-te, stea mai luminată decât soarele, bucură-te, sfeșnic strălucitor cu raze de aur, bucură-te, dătătorule de daruri înțelepților, bucură-te, ajutătorul celor lipsiți, bucură-te, preacinstite înainte, mergătorule Ioane! Bucură-te, preacinstite înainte, mergătorule Ioane! Prorocule, vrând să mântuiască Domnul pe pământeni din înșelăciune, a ieșit din pustie ca un înainte mergător al Domnului și a înmulțit pe pământ darul din destul sfinte. Și toate le-ai luminat cu dumnezeiască cunoștință, pentru aceea cântăm lui Dumnezeu, Aliluia! Aliluia! Văzut au fii oamenilor, prorocule, cinstită mâna ta când s-a atins să boteze pe Domnul. Și s-au înfricoșat și cântare dumnezeiască cu bună alcătuire s-au nevoit a cânta, strigând către tine așa. Bucură-te, slujitorul cel prealuminat al lui Hristos! Bucură-te, înțelepciunea tuturor neamurilor! Bucură-te, doctore luminat al bolnavilor! Bucură-te, gonitorul cel înfricoșător al demonilor! Bucură-te, frumusețea cea prealuminată a Bisericii lui Hristos! Bucură-te, loc preacinstit cu bun miros al lui Dumnezeu! Bucură-te, minunea minunilor cu multă slăvire! Bucură-te, dare cinstită cu multă dăruire! Bucură-te, vas duhovnicesc prealuminat! Bucură-te, comoara darului cea preacinstită! Bucură-te, luminătorule al măriților mucenici! Bucură-te, podoaba cea cinstită a preoților! Bucură-te,
cinstite înainte, mergătorule Ioane. Bucură-te, prea cinstite, înainte, mergătorule Ioane. Capul tău cel dumnezeiesc stăindu-ți se, Ioane prorocule, Irodiada purtându-l se minuna, că n-a cunoscut de cerea mustrată. Și acum ca un înger petreci cu oamenii vorbești, iar ucenicii văzând tăierea ta, tânguindu-se, au strigat lui Dumnezeu, Aliluia! Aliluia! Prorocule, când ai zis, nu sunt vrednic a deslega curelele de la picioarele celui ce vine după mine, s-au înfricoșat toți auzind aceasta, până când au văzut pe acela botezat și cântând, au strigat către tine unele ca acestea. Bucură-te, mărgăritar de mult preț, bucură-te, gura cântărilor celor cinstite, bucură-te, lauda cea dulce a prorocilor, bucură-te, arma cea nebiruită a credincioșilor, bucură-te, graiul cel frumos al pusnicilor, bucură-te, mirul cel cu bun miros al cucernicilor preoți, bucură-te, turnul cel nebiruit al credincioșilor, bucură-te, făclia cea prea luminată a bisericii, bucură-te, hrănitorul săracilor și al străinilor, bucură-te, vindecătorul orbilor și al șchiopilor, bucură-te, piatră scumpă de mult preț, bucură-te, făclie mult luminoasă, bucură-te, prea cinstite, înainte, mergătorule Ioane! Bucură-te, prea cinstite, înainte, mergătorule Ioane! Mare acoperitor și folositor, ca pe un turn de tărie te-a aflat lumea pe tine, Ioane. Cel ce ești mai cinstit decât toți pământenii și decât toți drepții și preacuvioșii și arhierei, că se spăimântează toți cunoscându-ți viața ta cea nematerialnică. Și de aceea cântă lui Dumnezeu, Aliluia! Aliluia! Arătata făptură nouă, stăpânul tuturor, prin tine, Ioane, căci fiind atins creștetul stăpânului de mâna ta care tremura, ne-a sfințit pe noi și a luminat pe cei ce strigă către tine. Bucură-te, dătătorul bucuriei celei dumnezeiești, bucură-te, pierzătorul blestemului înșelăciunii celei diavolești! Bucură-te, luminarea și lauda sfinților! Bucură-te, desfătarea și bucuria drept credincioșilor! Bucură-te, trandafir,
cu frumoase vopsele a mirosului celui de taină. Bucură-te, crin cu bun miros, bucură-te, vedenie înfricoșătoare, bucură-te că umpli de bună mireasmă sufletele, bucură-te, păzitorul cele biruit al pământenilor, bucură-te, scara cea cu bună suire a credincioșilor, bucură-te, prin care se înnoiește cele de jos, bucură-te, prin care se închină cele de sus, bucură-te, prea cinstite, înainte mergătorule Ioan. Gabriel, de-a cărui frică a rămas mut până când te-ai născut, și-ndată a strigat lui Dumnezeu, Aliluia! Celor din nevoi strajă tare și ocârmuitorilor slavă și stăpânie, că prin tine, Ioane, credincioșii biruiesc toate semețiile vrăjmașilor și lăudându-te te măresc cu tocmită cântare. Bucură-te, izbăvirea și curățirea păcatelor, bucură-te, vas cinstit al Domnului, bucură-te, cântare înfrumusețată a Stăpânului, bucură-te, cetate de Dumnezeu sădită și rai de hrană, bucură-te, loc de Dumnezeu umblat și lumina vieții, bucură-te că ai înflorit rodul curăției, bucură-te că izvorăști râul înțelepciunii, bucură-te, săditorul livezii celor fără de materie, bucură-te, lucrătorul odraslei celei nestricăcioase, bucură-te, cel prin care ne-am luminat toți, bucură-te, cel prin care s-au mântuit credincioșii, bucură-te că izvorăști luminarea dreptei credințe, bucură-te, preacinstite, înainte mergătorule Ioane. Bucură-te, preacinstite, înainte mergătorule Ioane. Înfricoșatu sa Elisabeta, dacă a văzut pe Maica lui Iisus venind către dânsa la închinare și pruncul în pântecele ei cu bucurie a strigat, Cel ce luminezi toate, luminează-ne și pe noi, care cântăm lui Dumnezeu, Aliluia! Aliluia! Dacă au intrat în urechile lui
Zaharia, graiurile Elisabetei, înțelegând deslegarea celor nevăzute ce au să fie. Toți s-au minunat și au strigat așa: Bucură-te, tăinuitorule al celor negrăite! Bucură-te, dezlegătorule al stricăciunii celui întâi zidit! Bucură-te, dătătorul cunoștinței de cele ce vor să fie! Bucură-te, surpătorul mândriei celor potrivnici! Bucură-te, reasăm și tărie trebmăritorilor ocârmuitori! Bucură-te, tărie și folositor credincioșilor, Domn! Bucură-te, că luminezi ochii inimilor! Bucură-te, că întuneci gândurile cele rele! Bucură-te, cântare frumoasă și cu bun miros! Bucură-te, suflet cinstit al sufletelor celor bune! Bucură-te, doctorul sufletelor și al trupurilor! Bucură-te, arătătorule al minunilor celor multe! Bucură-te, preacinstite, înainte mergătorule Ioane! Bucură-te, preacinstite, înainte mergătorule Ioane! Izbăvește de toate nevoile pe toți cei ce aleargă către tine. La dumnezeiască pomenirea ta, cea purtătoare de lumină și cu rase strălucitoare, ca îndrăsnire către Dumnezeu, și poți să izbăvești din nevoi pe cei ce cu dragoste îi cântă lui Aliluia! Aliluia! Zidiești oamenilor, Sfinte Ioane, și turn nebiruit într-o războaie, că prin folosirea ta cea nebiruită se biruiesc taberile vrăjmașilor, iar noi, fiind mântuiți, strigăm către tine unele ca acestea. Bucură-te, folositorul cel tare al pământenilor, bucură-te, izgonitorul vrăjmașilor cel puternic! Bucură-te, cel ce biruiești tabere în zile de război! Bucură-te, cel ce dăruiești sfaturi de taină! Bucură-te, crin iubitor de mir al mirosului celui de taină! Bucură-te, trandafirul cel neveșteșit al mirosului celui dumnezeiesc! Bucură-te că izvorăști râul vindecării! Bucură-te că faci să curgă braie minunate! Bucură-te, steaua care luminezi lumea! Bucură-te, lumina care luminezi cele întunecate! Bucură-te, umblarea și tăria șchiopilor! Bucură-te, povața
și lumina orbilor. Bucură-te, prea cinstite, înainte mergătorule Ioane. Bucură-te, prea cinstite, înainte mergătorule Ioane. Prorocule, sfinte botezătorule, pentru mulțimea minunilor tale, celor vrednice de laudă, de ți-am aduce cântări și glasuri care să minuneze tot neamul omenesc. Nimic nu săvârșim cu vrednicie față de darurile tale, pe care le dăruiești nouă celor ce cântăm lui Dumnezeu. Aleluia! Fricoșătoarele și luminatele tale minuni, luminează și strălucește inima noastră a celor ce cu dragoste aducem ție aceste rugăciuni și laude. Bucură-te, folositorul săracilor și al văduvelor, bucură-te, vindecătorul multor neputincioși și bolnavi, bucură-te, lauda cea dulce a celor necăjiți, bucură-te, mângâierea frumoasă a celor osteniți, bucură-te, întărirea cea preamărită și minunată a credincioșilor, bucură-te, prorocia și îngrădirea de apărare a bisericilor. Bucură-te că celor ce noață tu le ești povățuitor. Bucură-te că te-ai arătat doctor celor bolnavi. Bucură-te, locul hranei celei fără de moarte. Bucură-te, pacea vieții celei nestricăcioase, bucură-te, țarină a pomilor celor înfloriți, bucură-te, rădăcină din odrasla pururea vie, bucură-te, preacinstite, înainte mergătorule Ioane. Cei credincioși și arzi pe cei ce nu cântă lui Dumnezeu. Aliluia! Aliluia! Se luminează credincioșii de-a ta vedere, lăudându-te cu cântări preamărite, căci ca un rai frumos, dumnezeiesc și stăpânesc, botezătorule sfinte. Răspândești bun miros, sfințind pe cei ce te laudă pe tine cu căldură și-ți cântă așa.
bucură-te, Mărgăritarul cel frumos și de mult preț, bucură-te, izvorul cel prea frumos și prea bogat, bucură-te, vasul cel iubitor de mir al îngerilor și al oamenilor, bucură-te, numele cel scump al prorocilor și al apostolilor, bucură-te, sabie înfricoșătoare asupra ereticilor, bucură-te, pecetea celor două testamente, bucură-te că îi izbăvești din nevoi pe cei robiți, bucură-te că biruiești pe cei potrivnici credincioșilor, bucură-te, floarea cea prea frumoasă a dreptei credințe, bucură-te, mirul cel cu bun dar, bucură-te, prea cinstite, înainte, Mergătorule Ioane. Bucură-te, prea cinstite, înainte, Mergătorule Ioane. Sfinte Ioane, prorocule, dulceața lumii, frumusețea cerului ce-a împătrit luminată, primind această rugăciune de acum, izbăvește pe toți din toate nevoile și scoate din chinul ceva să fie pe cei ce te laudă cu credință zicând Aliluia! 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 Rugăciune de acum, izbăvește pe toți din toate nevoile și scoate din chinul ceva să fie pe cei ce te laudă cu credință zicând Aliluia. Frumusețea cerului ce-a împătrit luminată, primind această rugăciune de acum, izbăvește pe toți din toate nevoile și îi scoate din chinul ceva să fie pe cei ce te laudă cu credință zicând Aliluia! Pomenirea ta
și cu aprindere și dragoste te măresc și strigă către tine. Bucură-te, stea de lumină, purtătoare lumii, bucură-te, făclie strălucitoare a toată făptura, bucură-te, cădere de pieire demonilor, bucură-te, ridicarea pământenilor celor căzuți, bucură-te, lumină necuprinsă de ochii omenești, bucură-te, adânc mare văzut de gândurile credincioșilor. Bucură-te că Tu ești povățuitorul mântuirii, bucură-te că luminezi inimile credincioșilor, bucură-te, dătătorule de bucurie al creștinilor, bucură-te, cel prin care se luminează făptura, bucură-te, cel prin care se gonește necazul, bucură-te, prea cinstite, înainte mergătorule Ioane. Bucură-te, prea cinstite, înainte mergătorule Ioane. Prin tine izbăvindu-ne din tot necazul, după datorita mulțumire pe tine, Apărătorul și fierbinte sprijinitorul nostru, te rugă, cel ce ai îndrăsnire către Cheers.